Bun, deci, cum v-am promis în videoul al doilea, cu Cobra Kai, ce vrei mai mult de la viață. Cobra Kai cu Red Bullet. Interesant. În fine, hai. V-a ajuns și de data asta pe Cobra Kai. Deci, stai să vin. Nu, că mai acolo e clar, e dojo la Miyagi. Ok. Pe Z apeși pentru help. Și pe X apeși pentru stamina, ca să dai în box, în sacul de box, ca să-ți iei centuri. Bun. Și dacă nu știți când și cât vă trebuie ca să faceți următoarea centură, uitați, apăsați aici, pe ăsta, nu pe ăsta, pe ăsta, și vedeți aici cât aveți, da? Și apăsați pe progres și vă arată la White Blade toate 100, la Yellow toate 300 toate, 600 la Orange toate, 1000 la toate Green, 1500 la Blue toate, Purple 210 toate și Red, care sunt eu, 280 toate și 360 toate la Brown și Black, deci mai am și eu două și mă fac... Nu mă fac, sunt Black. Și dacă vedeți... Ai de mama mea. Bă, nu vreți să vă arăt ce în jur ăștia, dar... Nu. Stai că, vai, bă, dar ăștia au înjurat, bă, mult. Da, da, o să vă arată, stai că închid chat-ul în jur, o să vă arată că sunt alea și dumneavoastră nu știți. Tot la ăsta și la Moves. Și aveți pentru Red, apăsați G, Jump, Spin, Kick. E de Red Belt, adică îți trebuie centura roșie. La asta, apeși pe F, double click. E un Red Blue Belt. Îți trebuie centura albastră și tot așa. Și aici vă arată, uite, uitați-vă cum e la Orange. La Orange așa, pe Q v-am arătat. Pe R ca să blocați, asta puteți oriunde. Pe F, la double click la Blue. Pe G, revin asta, Jump, double click. Și ce mai era? Și E pentru... lovit, în fine. Bun, astăzi o să facem 2 jocuri și mai mult timp. Nu e un live, ca să fie 2 ore. Vă arăt și locuri secrete. Save zone nu-i secret. Acolo trebuie să ai skill să te omori cu aia. Și pe aici îți trebuie Robux ca să ai un dojo și să fii sensei. Da, o să revin eu când ajung cam pe acolo. Da, hai că revin eu. Pa! Bun, deci, cum am zis, am revenit aici. Aici îți trebuie 2. Dacă ai un prieten, sare aici și puteți să ajungeți amândoi acolo, pe magazinul ăla de acolo. Acum eu sunt singur pentru că v-am zis, meu e prost. Și ăștia în jur aici, ăștia fac pre-battle. Stai să vă... Nu, lasă. În fine, urcați aici, acolo, stați acolo, farmați, dacă vreți vă duceți acolo, săriți pe capul ăla și așa.
Bun, acum intrăm pe alt joc. Stai, revin eu. Bun, deci am revenit de data asta pe ceva mai nou pe seria asta de... Da. Minecraft. Pe Roblox. Stai să-mi pun asta pe tine. Bun. Ca să nu am lag. Și de ce m-a dat aici sus dacă eu eram jos, la primul etaj? Dacă vreți pe seria mea de, nu știu, cel care vrea, poate să-i pună și nume, îmi scrie în comentarii ca să-l dau la prieten. El îmi dă userul lui, iar eu îl bag la friend. Și cam atâta funcționează asta. Dar n-am oglins pentru că n-am fucking tort. Nu că torțe, coal. Că dacă aveam, Doamne ajută, aveam și din astea. Nu e cam nimic ca să vă arăt pe aici, doar asta de aici care chiar eu am făcut tot, am făcut 3 case, am distrus pe toate, uitați-vă ce am aici, asta e pentru vărmiu, el și l-a lăsat aici când a jucat ieri, da, aici nimic gol pentru că, de ce nu? Și aici sunt astea, toate astea. Oh my, dacă era să apăși pe drop și se ducea tot la mine în inventar. Da. Acum o să văd. Poate, sau nu. Da, cam atât am vrut să zic. Hai că intră și pe al treilea joc. Sau foarte frumos, n-ai ce să zici. Bun, deci am revenit de data asta, cred că din ce arată aici v-ați dat seama, da, exact, ăsta, nu altul. N-am mai chef să joc Counter acum, n-am chef. Jucăm. Hai. Și chiar dacă vedeți că sunt up și pe astea, măcar am luat tot, am terminat adeptul tot. Și te rog, zi-mi că nu s-a luat Lamborghini-ul ăla, dar oricum că am alte mașini eu. Păi nu s-a luat, bă, și a dispărut adeptul ăla. Mai sunt cei 7 de minute, bă, nu cred, bă. De ce n-am jucat asta de 4 zile? Da, mă, da, chiar, asta e adevărat. Ia, băieți, vă place? Ce faci, mă? Ești mob? Ia, ți-am încuiat, mă. Bă, era încuiată mașina. Nu mai. Băi, da, ce mașină mi-am luat. Și doar n-am stat nicio cameră, adică eu chiar am jucat. Adică și parcă mai ține o minte coduri. Unde? Aici. Bă, copilei. Bă, aici. Nu mai ține o minte coduri. Dar era 25. Era așa. Nu, băieți, nu mai știu eu. Chiar nu mai m-a jucat. Puteți căuta pe YouTube, că și eu am căutat și am luat și eu de pe YouTube. N-am ce să fac, băieți, am uitat. Și eu un copil, n-am ce să mai zic. Bun, cred că o să încheiem videoclipul ăsta, să mai stau puțin, să fie 10 și închid. Fac altul. Cu Counter, de cei nu știu. No, uite, băiatul ăla a luat 50 de ouă, ca mine. Bine, eu am 5 ceva. Bine, băieți, mai ne vedem și
peste câteva minute. Pa, ceau!